Licurgos Angelopoulos, maestru al muzicii psaltice grecești și internaționale, fost profesor la Conservatorul de Stat din Atena și protopsalt al Patriarhiei Ecumenice de Constantinopol, care a trecut la Domnul în anul 2014, a fost pomenit astăzi la Iași. Slujba a fost oficiată după Sfânta Liturghie în Catedrala Mitropolitană. Au fost pomeniți cu această ocazie toți psalții și cântăreții adormiți în Domnul. La parastas au participat membrii Asociației Culturale Bizantion. Aș vrea să remarc pe câțiva care au fost reprezentativi pentru cântarea din catedrala noastră și sigur care au contribuit la înființarea câtorva coruri mai frumoase. Și mi-aduc aminte, Dumnezeu să-l ierte, pe părintele sârbu Constantin, care a fost și vicarul mitropoliei și care ne-a fost și profesor la începutul anului 90, 91, 92, apoi părintele Florin Bucescu, unul dintre mari profesori și mentorul corului care a cântat astăzi Bizantion, condus de domnul profesor Adrian Sârbu, cu toți ucenicii, chiar și mulți din cei din corul Chivotul, care susține cântarea din catedrala noastră, au fost sub oblăduirea părintelui profesor și de aceea îl pomenim cu mare venerație. Apoi, sigur, la formarea corului acesteia, mă refer la corul Bizantion, a contribuit foarte mult Licurgos Angelopoulos, un protopsal grec, dar care avea inimă și de român și care a iubit foarte mult cântarea și mai ales pe cântăreții noștri din România. Parastasul face parte din programul Zilelor Psalților Români, un eveniment aflat la cea de-a treia ediție, în cadrul căruia sunt evocate personalități ale artei psaltice, care au activat pe teritoriul țării noastre de-a lungul vremurilor. Astăzi, la Catedrala Metropolitană din Iași, a avut loc Sfânta Liturghie și slujba de pomenire a tuturor psalților și imnografilor din toate veacurile, împreună cu părintele profesor Florin Bucescu și cu arhon protopsalt Licurgos Angelopoulos. De ce aceste două nume? Pentru că data de 18 mai, data la care a început ediția a treia a Zilelor Psalților Români, îi reunește deopotrivă unul, a adormit întru Domnul în 2014, Licurgos Angelopoulos, la 18 mai, iar altul s-a născut la 18 mai 1936 în zona Cernăuți. O personalitate a muzicologiei românești, a pedagogiei românești, noi toți l-am avut ca profesor la seminarul ortodox Sfântul Vasile cel Mare din Iași, iar pe de altă parte, marele protopsalt Licurgos Angelopoulos, cel care a fost grec, dar așa cum a spus și părintele arhimandrit Dosofteișcheul, a avut inimă de român pentru că a iubit nespus pe protopsalții, pe psalții, pe tinerii români venind la Iași și punând bazele unui alt eveniment de marcă, masterclassul de cânt bizantin de la Iași, care se află anul acesta la ediția 16-a. În semn de omagiu pentru toți cei care și-au dăruit viața în slujba melosului, Asociația Culturală Bizantion va iniția evenimentul Zilele Psalților Români în fiecare eparhie a Patriarhiei Române.